Bună ziua, eu sunt Iustima Chihige și da, astăzi m-am adunat dar ca să fac un mic review sau să vă explic de ce sezonul 2 din Yakusoku no Neverland sau Promised Neverland e unul dezastruos care nu se merită să-l vedeți. Păi, în primul rând, adaptarea. Bineînțeles, adaptarea este ceea ce contează și de aceea își primește și mult hate. Oricum. Deci, la începutul sezonului de iarnă, înainte să apară Promised Neverland sezonul 2, zicea că o să fie, original, că nu o să se mai ia după manga la un anumit punct. Da, asta s-a văzut. Că după episodul 3 au sărit un arc. În episodul 3 au sărit unul dintre cele mai bune arcuri din manga. Au sărit peste un arc și da, asta m-a supărat foarte tare. Dar am zis, poate va merge bine. Așa am zis. Am sperat. Episodul 4 și 5. Oh, dezastruos. Au trecut peste 70 de capitole, au încercat să facă așa, deja am trecut la Norman, care ar fi cam pe la 110, cam pe atunci le reîntâlnim. În timp ce văd episoadele 6-7, faza e că au vrut să schimbe, au vrut să facă o poveste originală la anime. Ghiciți ce? N-au făcut povestea originală. Nu. Practic au făcut aceeași chestie, adică ei stau în acel basement până când vin acei oameni și după o să se întâlnească cu Norman. Iar după Norman plănuiește să facă un atac asupra demonilor. Iar Emma și Ray îl oprește pe Norman. Și na, după se decide să iasă. Pe scurt, asta e cam toată faza cu animeul și cu mangaul la final. Și de unde totul începe să decadă. Deoarece se vede că în anime au eliminat multe personaje importante care puteau să facă povestea mai bună. Și mulți fani să nu fie atât de supărați. Sincer. Și din cauza arcului ăluia, că la mine manga la Yakusoku no Neverland e de un 8. Și n-au explicat atât de bine lumea la Yakusoku no Neverland sezonul 2. Adică, în manga măcar s-au chinuit să o explice în anime ce au făcut. Ultimul episod, episodul 11. Ce credeți că a făcut? Dar o secundă acolo, imaginea cu explicarea lumii și cu ce a vrut Emma să facă. Da, asta, dar atâta, atâta, atât, atât de mic. Asta a fost. Și în rest, cam are aceeași concluzie. Anzi, fata. Dar că au dat mai mult rush, au dat skip la un arc foarte fain și faza e că în episodul 11, când zicea atunci Emma că nu se întoarce încă în lumea oamenilor, puteau să refacă toată povestea, toate personajele, toată animația, poate, la animație poate, dar puteau să o refacă. Putea să fie mai bun. Încă să facă sezonul 3 și în care să mai aflăm ceva despre lume. Să fie mai tensionată acțiunea și mult mai interesantă. Dar nu, efectiv nu. Nu. Deci,
studioul a zis, sau regizorul a zis, hai mă, las-o să facem un anime prost și asta e. Cam așa. Iar animația, nu știu ce să zic, dar ultimele două episoade au fost ok, hai să facem numai imagini, nu-și vor da seama. A adaptat 140 de capitole în 11 episoade. Pe lângă că au sărit 50 de capitole, dar da, Rust, cea mai bună adaptare. Efectiv, i-am dat nota 2.50 pe Anilist și nota 2 pe Mal. Na, n-am ce să zic. A fost una dintre cele mai mari dezamăgiri ale anului acestea pentru mine. Și abia a început anul pentru anime. Deci n-am ce să fac. Sper că v-a plăcut opinia mea. Dacă avem aceeași opinie, vă rog să-mi scrieți în comentarii dacă nu vă place opinia mea. Dar na, poate din cauza că eu sunt manga reader și da, am citit manga-ul la Yakusoku no Neverland înainte de sezonul 2 și na. Oricum, asta a fost, eu am fost Justin Maki Hige, iar noi ne vedem data viitoare. Bye bye.